Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Avem numărul 1, piatra albastră, numărul 2, piatra roz. Poți să alegi intuitiv sau poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi, sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cel mai potrivit număr pentru tine. Numărul 1, piatra albastră. Hai să vedem, dragii mei, mesajele tarotului pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. De asemenea, menționez faptul că dacă vrei o astfel de citire, găsești oricând ai tu nevoie pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem așadar, dragii mei, mesaje pentru numărul 1. Tot acolo ai în fiecare zi culoarea norocoasă și numărul norocos pentru tine. Hai să vedem. Ok, văd aici niște vești pe care le-ai primit de la un bărbat mai tânăr sau vești pe care urmează să le primești. E o persoană puțin supărată aici pentru unii. Ok, mă opresc. A ieșit prima carte, deci niște informații noi pe care le-ai primit sau pe care urmează să le primești. Văd aici, uite, o persoană cu care te-ai certat recent sau o persoană care e pusă pe ceartă, poate chiar e cineva care se află într-un conflict în acest moment. Persoana asta, uite, ți este prietenă, ți este alături, vrea să fie lângă tine. De asemenea, dacă aștepți un răspuns din punct de vedere financiar, să știi că acest răspuns este pozitiv. Pentru tine avem cunoștințe noi. Se pare că este un moment în care tu vei cunoaște oameni noi sau poate ai cunoscut deja o nouă persoană care urmează să-ți ofere o veste. Hai să vedem. Ok. Are legătură cu o veste mai puțin plăcută care apare într-un mod surprinzător legat de o călătorie îndepărtată sau legat de o vacanță, legat de ceva important. Văd aici pe cineva care are niște probleme, da? Vestea asta poate avea legătură cu o problemă de sănătate a unei persoane, cu o ceartă, cu niște discuții ciudate, cu o tranziție și o schimbare. Deci aici tu cumva treci printr-o schimbare, vrei să schimbi ceva la felul în care arăți, la povestea în care ești. Pentru casa ta avem ești lăudat, onorat. Deci cineva aici să știi că îți dă niște cuvinte frumoase, vei primi niște complimente de la niște rude sau de la niște persoane dragi ție. Prietenii tăi, oamenii apropiați de tine, să știi că te respectă, te văd într-o lumină bună, pozitivă. Și e ceva ce are legătură cu o scrisoare. Deci tu să știi că vei primi niște vești bune, poate legate de muncă, poate niște vești bune legate de casa ta, pot fi niște vești bune de la niște rude, e ca o adunare aici de oameni, e ca o mică mare petrecere. În curând avem un conflict, da? În curând mi-apare o ceartă sau mi-apare o situație ciudată, o situație în care tu te simți agitat. Poate auzi de niște oameni în jurul tău că au ceva de împărțit, dar e intens. Ia uite, e cu ceartă. E cu ceartă și are legătură cu o invitație. Da? Are legătură cu o invitație, are legătură cu un mesaj pe care îl primești. Cineva te invită la el, la ea, sau poate tu inviți persoana asta undeva. În viitor avem o persoană vicleană, o persoană aici care își urmărește interesul. Poate să fie vorba despre o persoană foarte sigură pe ea, poate să fie vorba despre o persoană care este mai inteligentă sau cineva care are un plan aici. Este o persoană în viitorul apropiat care își va încerca norocul în legătură cu tine, va risca. Și va încerca să vadă cum vei reacționa tu, ce vei face, ce vei spune, cum anume vei reacționa.
Ia să mai vedem o carte. E un noroc mare, da? Poate cineva care te ajută cu o șmecherie, cu ceva. Ce nu știi tu, e o zi plăcută. Se pare că tu nu știi aici că cineva se pregătește să-ți facă o surpriză sau nu știi faptul că cineva se simte bine, cineva are parte de apreciere, de iubire. Proces și judecată. Deci tu nu știi aici că urmează să primești o veste bună privind niște acte sau urmează să primești o veste bună privind un verdict care se dă. Dar e un cadou, e o surpriză foarte plăcută pentru tine. Și are legătură cu o veste bună, dar și cu niște lacrimi, mai văd aici. Cineva care sacrifică ceva din iubire. Pe neașteptate, o bucurie mare pentru sufletul tău. Pe neașteptate apare o veste care te bucură extraordinar de mult. Mai văd aici faptul că reușești să rezolvi ceva foarte important pentru tine. Și tot pe neașteptate văd un moment în care apare o veste bună. Uite, e ceva legat de un bărbat mai tânăr, da? O veste onorabilă pe care o primești. Poate să fie vorba despre o veste care te bucură, ceva care te face să vezi lucrurile altfel. Ce o să te mire? O veste de final. Deci tu vei rămâne surprins de faptul că ceva se închide, ceva se finalizează. Ce se finalizează? E un final legat de bani mulți. Sau e un final legat de o mașină, o casă, un teren. Afli de cineva că pune punct la ceva anume. Da? Și cineva aici care își dorește să te revadă. Cineva care își dorește să reia legătura cu tine. Vei rămâne surprins, da, de această surpriză pe care cineva ți-o face. Și are legătură cu o relație serioasă, cu o căsătorie, cu o stabilitate foarte mare. Hai să vedem ce zice și acest oracol, că sunt curioasă. Parcă totul se întoarce la 180 de grade. Avem putere, protecție pentru tine. Deci tu aici ești protejat. Pentru viitorul tău mi-a ieșit o veste bună din partea unei persoane cu autoritate. Deci cumva este un moment în care ți se îndeplinește o dorință, văd eu aici. Vei rămâne surprins de faptul că cineva își va dori pace cu tine, cineva își va dori iubire, cineva își va dori să celebrați, să vă bucurați de ceva anume. Și vei rămâne surprins iarăși de un adevăr pe care îl afli, da? Cineva care vrea să călătorească cu tine, cineva care ia o decizie aici importantă. Ia să vedem ce zice oracolul ăsta. Deci e o veste aici care apare foarte puternică. Oracolul zice așa, să ai încredere în visul tău sau în ceea ce tu visezi și de asemenea ți se spune să te aștepți la schimbări puternice. Să te aștepți la schimbări puternice. Din partea cuiva. Da? Ți se spune să găsești un echilibru între spiritualitate și partea practică a lucrurilor. Cumva e bine că meditezi, e bine că faci afirmații pozitive, dar ți se cere clar să și acționezi aici. Da? Să și acționezi. Ți se spune să mai lași și trecutul în urmă sau lucrurile care vezi că tot nu au funcționat. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că m-ai urmărit. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu, funcții gratuite pentru toți și astfel îmi poți mulțumi.
Îți mulțumesc că distribui aceste videoclipuri, contează foarte mult pentru mine și îți reamintesc faptul că dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând are nevoie sufletul tău pe aplicația Tarot by AI. Îți mulțumesc că mi-ai fost alături și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături și dacă dorești o astfel de citire, ai parte oricând are nevoie sufletul tău pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru tine. Ce trebuie tu să cunoști în acest moment? Ce urmează în viața ta? Ce spun cărțile? O veste bună pe care o primești undeva pe la amiază. Sau o veste bună care apare într-o zi sfântă, într-o zi bună. Primești o veste și vestea asta îți face ziua mai bună, îți face ziua mai frumoasă. Wow, ok, văd o persoană aici cam vicleană, geloasă, invidioasă, poate este o persoană căreia nu-i place ceva în legătură cu o sumă de bani sau este o persoană care cumva încearcă să-și urmărească aici interesul, e ca un dușman. Da? Poate să fie vorba despre o persoană mai neexperimentată în viață sau o persoană mai tânără. Pentru tine văd aici un conflict, deci poate este un moment în care viața ta e mai agitată, poate a fost acest conflict recent. Ia să vedem. Poate e un conflict în tine, ești tu mai agitat. Wow, o surpriză pe care o vei avea foarte, foarte curând. Maxim 2 puncte, nu știu, 2 ore, maxim 2 zile, ceva aici se întâmplă. Care are legătură cu o bucurie mică. Pentru casa ta avem noutăți la drum lung. Pentru casa ta se pare că este un moment aici în care cineva îți vine în casă sau te pregătești să faci un drum undeva anume, poate intri în contact cu o rudă, cu cineva care se află la distanță de tine, poate în alt oraș, în altă țară. Cineva care vrea să-ți vină în casă, ia uite. Aici mai văd că o să cunoști oameni noi. Cunoști oameni noi. Pentru casa ta, uite, văd un drum care are legătură și cu un bărbat matur, are legătură și cu faptul că vei reuși ceea ce gândești prin persoana asta. Deci cineva care vine în vizită sau cineva care vrea să plece din viața ta. Pentru casa ta, uite, am simțit nevoia să mai extrag, adică pentru sufletul tău, pentru tine. Aici văd o veste bună care îți va aduce o schimbare destul de mare privind casa, familia, privind viața privată. În curând o bucurie de departe, deci în curând primești o veste din străinătate, de la distanță, din altă țară, din alt oraș. Și are legătură cu un sfârșit, dacă ceva se închide. Este o veste de final, doar că uite aici tu ești lăudat, ești onorat, ești foarte bine susținut. Cineva te aplaudă, cineva îți spune tot felul de cuvinte frumoase, de laudă, de apreciere. În viitor avem lacrimi, deci aici văd o persoană tristă, poate intri în contact cu o persoană ceva mai tristă sau poate este vorba despre o persoană care vine către tine și își spune oful, își spune problema. Dar, pe de altă parte, văd aici un bărbat tânăr sau un bărbat energic și o bucurie mare. Deci, poate persoana asta vine și te bucură cu ceva, cu o veste, cu o situație. Ce nu știi tu e un cadou. Se pare că tu nu știi că cineva ți-a cumpărat un cadou sau nu știi că cineva vrea să-ți facă un cadou, vrea să-ți facă o surpriză. Cineva care te dorește proces și judecată și noroc.
Deci cineva aici care te dorește ia o hotărâre și riscă în relația cu tine. Foarte interesant. Deci, ce nu știi tu este că cineva pregătește ceva anume. Poate este vorba despre o femeie matură. Pe neașteptate, bani puțin și supărare. Pe neașteptate văd o persoană aici puțin tristă, supărată. Da? O întâlnire, pe neașteptate ai o întâlnire cu cineva care îți dă o veste mai puțin plăcută. Poate este o veste care are legătură cu persoana respectivă sau poate are legătură cu o întâlnire pe care o ai în cadrul căreia se discută ceva. Ce o să te mire pe tine în toată povestea asta este realizarea dorințelor. Deci dorințele tale cumva devin realitate. Primești o veste extraordinar de bună. În legătură cu niște musafiri. Deci, ce o să te mire sunt niște oameni care îți vin în vizită sau cineva care îți vine în vizită și care îți propune o călătorie sau poate cineva de la distanță care vrea să te viziteze și te anunță. Poate tu aici vei face un drum undeva, dar e ceva ce tu îți dorești tare mult. Tare, tare mult. Hai să vedem ce zice și oracolul pentru numărul 2. Oracolul vorbește despre amintiri, despre emoții, despre așteptări. Cineva avea niște așteptări sau poate ai în continuare niște așteptări. Este un fel de conflict aici legat de un copil, legat de o situație ciudată, legat de o casă pentru unii, nu știu. Ia să vedem ce nu știi tu, despre ce e vorba, că îmi place ce văd aici. Tu nu știi faptul că cineva ți este devotat, poate cineva vrea să-ți fie alături pentru totdeauna, poate cineva te cere în căsătorie sau aveți discuții și nu știi faptul că cineva a reflectat și a înțeles că tu ești persoana potrivită, alături de care vrea să trăiască de acum încolo. E cineva care poate a pus ochii pe tine și încă nu ți-a zis. Iubire, romantism, frumusețe, călătorie. Pe neașteptate, ziceam eu că e o întâlnire cu o veste mai puțin plăcută, da? Care are legătură cu o problemă financiară pe care cineva o are, cu un pericol în care se află și să vedem ce o să te mire pe tine. O să amețești când o să afli chestia asta, e să vezi. Un mesaj, o noutate, ceva ce tu nu știi. Cineva care depășește o barieră, cineva care depășește un obstacol, o provocare pe care cineva și-o asumă. Determinare, libertate, deci cineva care spune gata, eu vreau să mă eliberez, vreau să acționez sau cineva care spune gata, am depășit obstacolul, de acum suntem liberi, de acum totul e mai liniștit. Și aici avem o eclipsă de soare și avem un nou început, dar și un sfârșit. Da? Cineva află un secret, se întâmplă ceva. Să vedem ce zice oracolul lunii. Wow! Sunt multe mesaje față de numărul 1, dar asta este, le luăm în considerare. Se spune că tu ești foarte aproape să-ți atingi scopul. Ești într-un timp de vindecare. Fă-ți timp să expiri, fă-ți timp să te detașezi, să te liniștești. Și ți se mai spune așa, că răspunsul pe care tu îl aștepți vine pentru sufletul tău, bineînțeles. E clar aici că ceva este foarte, foarte aproape, mai aproape decât ți-ai imaginat. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că ați stat alături de mine până la final. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să-mi lași un comentariu. Dacă vrei o astfel de citire, te invit oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul este gratuit pentru toată lumea și, de asemenea, dacă dorești, te invit cu drag și
pe celălalt canal de YouTube, acolo unde avem previziuni zilnice pentru fiecare zodie în parte, dar avem previziuni și pentru fiecare săptămână. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.